Își face, mitică? Te-ai certat cu Aurica și te-o pedepsit? Mai rău, Corneli. Mă pedepsă viața. M-am întors în evul mediu. Uite-o leagă acolo. Uite-o cum zace, sărac. Am început să mă uit la drujbă ca la o piesă din muzeu. Dar și e s-o stricat, poate de la carburator, poate e o bujie. Dă-i o leacă să mă uit la ea. Nu s-o stricat drujba. S-o stricat prețul la pompă. N-ai văzut că s-a făcut aproape 9 lei litru de benzină? Nu mai îmi permit să tai lemnele cu drujba. M-am întors la topor. Lasă că știu cum e. Ia uite la sugativa asta mea. Consumă benzină de rupe. Mă bate un gând să o vând și să mă apuc să tai iarba cu coasa aia. Nu vrei să o cumperi? Tu crezi că eu sunt prost, Corneli? Mai înainte ai spus consumă de rupe. Acum vrei ca eu să o cumpăr? Atunci trebuie să găsesc un alt fraier. Auzi, dar dacă tot ai venit, nu ți-i dor de muncă manuală? Ia și tu toporul de acolo și ajută-mă să tai lemnele astea mai repede, că nu mai sunt brațele. De o oră tot dau la ele. Bine, hai că te ajut. Dar după ce terminăm treaba asta aici la tine, vii și la mine să termin treaba? Mă ajuți și pe mine? Da. Ce o să fac? Nu-s eu prietenul tău? Să rămână, părinte! Bună să-ți fie, inima, Auric! O, dar ce surpriză să te văd pe bicicletă! Cum de ai renunțat la mașina aia luxoasă și ai trecut la pedalat? Mai, Aurică, tu n-ai văzut că benzina s-a scumpit atât de tare încât numai o minune de la Shell de sus o mai poate ieftini, măi. Am început să reduc din cheltuieli, că nu mai fac față. Toate s-au scumpit. Uite, eu nu am mașină, dar mă uit la prețul alimentelor. Pe astea 2 sacoșe de mâncare am dat 450 de lei și nu știu dacă o să-mi ajungă până săptămâna viitoare. Uite, pe mine mă bate gândul să trag o fugă la bulgari, să alimentez, să fac plenul de acolo, mai că e mai ieftină benzina la ei. Păi ce, zici că e rentabil? Mă gândesc, drum dus, drum întors, timp pierdut, tot acolo ieși. N-am încotro, mai, Aurică. O să fiu nevoit să cresc prețurile și eu la serviciile bisericești, că nu mai îmi permis să bat drumul de pomană la un botez, la o cununie, la o mormântare, la un parastas, pe 3 lulere, 3 surcele. Părinte, măcar tu ai milă de noi, oamenii de rând, și nu mai crești prețurile. Nu am cum, Aurică. În vremurile grele din ziua de astăzi, singurul lucru gratis care ne-a mai rămas e credința și rugăciunea, măi. Așa-i, părinte. O să ajungem să ne alimentăm cu speranța că poate o să fie mai bine. Cine știe ce va fi, Aurică? Hai că mă duc, că m-a ajuns scumpirile din urmă, măi. Hai, Doamne ajută! Doamne ajută! A, ce bine că ai motosapă, Corneli. Cred că zburdă prin grădină. Eu zic că în jumătate de oră terminăm. Lasă motosapa așa în pașe, că n-are picătură de benzină în ea. Aoleu, n-are? Păi și ce propui? Păi, mitic, crezi că numai tu ești afectat că s-o scumpi benzina aia? Și eu un dur. Dar n-avem ce să facem. Trece pe modelul clasic. Ia uite. Hai. Asta e fără noxii, fără consum, ecologic 100%. Și eu zic să ne alimentăm noi cu niște rachiu să vezi cum zburdăm prin grădină. Au, aoleu! Ce e? Mi s-a făcut rău așa dintr-o dată, Corneli. Cred că de la prea multe lemni tăiate. Vai. Eu zic așa, hai să lăsăm pe altă zi cu sapa. Că eu am așa, uite, și tremur. Mă gândesc că la cât de obosit sunt, Corneli, îmi dau duhul acolo pe ogor. Plus că nu știu dacă ți-am spus, eu am probleme cu inima. Pot să fac infarct chiar acum, săracul de mine. Hai că mai pun în bătaie 2 sticle de rachiu, nu te bagi? Parcă mi-a mai revenit o leacă. Dar știi ceva? Am eu o idee mai bună. Viorele, fratele nostru, am venit cu o ofertă din nerefuzată. Dacă îți oferim 3 sticle de rachiu și o strângere de mână prietenească, frățească, de la fiecare, ești tu tractorul ăla bun a tău să iar lui ăsta pământul? Mulțumesc că veți.
Tractorul l-am tras pe dreapta. La cât a ajuns litru din motorină, nici nu vin să-l pornesc. Ok, dacă îi dau, o plecat 100 de lei. Păi da... Viorele, păi și cu ce ari? Ia ca cu el. Ecologic, tăticule, fără pompă, fără preț la baril, chiar acum am de arat la mine în grădină. M-am întors la origini strămoșești, un cal puternic, cum s-ar zice. Hai, Viorele, fă și tu o pomană cu mine, că o să ne rupim spatele de la atâta dat cu sapa. Împrumută alea calcută cu plug, să dau și eu acolo în bucata mea de grădină. Eu termin rapidă, n-am o bucată așa mare de teren cum ai tu. Ți l-aș da cu cel mai mare drag, dar mai întâi trebuie să termin eu tarlaua mea. Și dacă ai timp și vrei să aștepți, ți-l pot împrumuta, dar cam într-o săptămână. Că, vezi tu, calul mai și mănâncă, se mai și odihnești, nu-i ca tractorul. Hai, lei, trebuie să aștept o săptămână. Păi eu să facă pământul la betonă, mitică. O să-mi crească bureanul cât casa. Mitic, la sapul cu noi. Mama lor de scumpiri. Mama lor de scumpiri. Mamăi, 10 km, 10 km întors. Și mai bine am făcut așa decât să mă duc să iau. Hai, noroc că Ioane. Aș faci, ai dat doba pe decapotabil asta cu un cal puternic? Păi ce să fac? Gata, am tras mașina pe dreapta, i-am scos și bateria. Păi la 9 lei litru de motorină. Nu mai degrabă, îi dau eu un braț de lucernă, lui Steluța, și-mi fac treaba. Bine-i făcută, Ioane. Și eu am tras tractorul pe dreapta, l-am lăsat să rujinească. Măcar Steluța ta nu ceri ITP, rovinetă. Da, nu ceri ITP și nu ceri nici rovinete, dar de când cu nebunia asta s-o scumpit și fânul. Sincer să fiu, ne usucă logistica. Nici nu știu dacă o să-mi scot eu banii pe berile astea. Haide, capă, aurică pune masa că suntem rupți. Eu am terminat cu lemnele. Am fost și la Cornel și l-am ajutat la sapă. N-am muncit în viața mea cât am putut să muncesc. Dar de fapt n-am muncit în viața noastră cât am muncit azi. Hai și ar mergi niște pulpi la tigaie cu niște cartofi prăjiți așa pe lângă. S-o închis la restaurant Corneli. Cum adică? Păi voi n-ați văzut că s-au făcut o sticlă de ulei la magazin? Păi noi știm că s-a scumpit combustibilul, dar și uleiul? Ce treabă are una cu alta? Să vedi că logica ta e la pământ, mitică. Dacă s-a scumpit combustibilul, normal că s-a scumpit și transportul, și alimentele, și tot. Uite, astăzi o să mâncăm ochiuri. Mâine, cred că o să mâncăm salată goală și ușor, ușor o să trecem pe post negru. Post negru? Da, adică o să bem doar apă, că și așa am auzit că apa face bine la organism. Hai, Corneli, să mergem la bar. Cu o bere bună, rece, e bună la organism. Nu post cu apă. Ioane, salvarea noastră ești tu. Dă-ne 2 beri. De banii ăștia, băieți, dacă vreți, vă dau să mirosiți dopul la sticlă. Puteți să faceți pe rând. Ui, Ioane, tu-ți bagi joc de noi? Dă-ne bani înapoi. Gata, băieți, s-o terminat cu boieria. Prețurile s-au mărit.
Și la tine, Ioane? Mitic, taxele au crescut, impozitele, nu mai zic. Eu știu că ne afectează pe toți. Dar ce putem noi să facem de aici din bar? De azi înainte, o bere costă 20 de lei. Puneți diferența. Uite. E, măcar apa de la fântână e gratis. Momentan, Corneli, momentan. Noroc.